Vă amintiți probabil de topinambur, vi-l prezentam în filmele trecute ca resursă comestibilă. Rădăcinile topinamburului sunt comestibile și gustoase. Acum, în perioada asta, pentru că încă nu e înflorit și nu cred că are rădăcini mari, de la topinambur putem folosi altceva. Astea sunt tulpinile de topinambur de anul trecut. Sunt uscate, foarte ușoare, au miez pufos înăuntru, miez dintre la moale. Ar face o foarte bună botă pentru a prins focul prin frecare cu mâna. Dar mie mi-a venit ideea să fac, am gândit să fac săgeți din topinambur, săgeți pentru arc. Pentru că, de ce nu, încercarea moarte n-are, nu? Nu e un material atât de rezistent pe cât m-aș fi așteptat și pe cât mi-aș fi dorit. Și dacă te uiți așa în lungul lui, deși pare dreaptă, deși e drept, bățul are curbură. Da? Curbura asta se poate rezolva la căldură, la foc. Am niște pene artificiale pentru săgeți. Sunt cumpărate, nu sunt făcute de mine. Să încerc să pun penele într-o metodă veche, metodă antică. Cam așa va arăta cumva ampenajul. Însă când s-a terminat așa și este un timp să fac cumva un nod. Să mai pun alta. Dar de regulă cam asta e metoda de pus pene la săgeată. Și acolo unde pana s-a întrerupt, dacă o ating așa ușor, se reface. Cam asta e ce am reușit. E curbată bine săgeata mea, dar o să încerc așa. Mai trebuie să-i fac aici locul pentru coardă, așa zisul notch. O să fac așa un locșor micuț. Iar în față, pentru că e foarte fragil, o să merg pe o metodă africană. Am să construiesc dintr-un material mai dur, dintr-un lemn de esență mai tare, un mic vârf ascuțit din lemn. Cam așa arată metoda africană de făcut săgeți. Ăsta e mai lung un pic și la ei scopul e ca odată intrat în animal, piesa asta rămâne în animal și animalul moare, iar săgeata este recuperabilă. Săgeata sare de la alergarea animalului și e refolosibilă. Astfel faci doar vârfuri dintre astea. Da, asta e ideea. Am atisat un pic aici pentru a nu se fisura lemnul și am atisat și aici unde vine nocul pentru prindere. Nocul pentru prindere e matisat pentru că acolo e predispus la despicare. Asta îl pot înfige cât de bine vreau pentru că nu se mai desprinde și cam asta e săgeata. Dau mai încoace. Asta e săgeata. Nu e cea mai dreaptă din lume, dar cum vă spuneam, asta se poate îndrepta la care. Hai să-i dăm o încercare. De fain, incredibil de fain, aș spune eu, și se împruntă foarte bine în pământ. Săgeată.